zi de sărbătoare și fiecare de veselie. Azi e zi mare, zi de sărbătoare și fiecare de veselie. Fraților, surorilor, bine, bine, bine ați venit la noi, fraților, surorilor, bine, bine, bine v-am găsit. Alte sate, mai îndepărtate, care am frate, puteam veni. Din alte sate, mai îndepărtate, uram la noi astăzi la veni. Fraților, surorilor, bine, bine ați venit la noi, fraților, surorilor, bine, bine, bine v-am găsit. De când aveți mese, niciun de la mese, pentru aceasta să nu vă îngrijorați. De când aveți mese, niciun de la mese, pentru aceasta să nu vă îngrijorați. Așa să este Dumnezeu. Fraților, surorilor, bine, bine, bine ați venit la noi, fraților, surorilor, bine, bine, bine v-am găsit. Așa e cântul, pâinea e cuvântul, ca Dumnezeu ne dă doar tot ce dorim. Așa e cântul, pâinea e cuvântul, și Dumnezeu ne dă tot ce dorim. Fraților, surorilor, bine, bine, bine ați venit la noi, fraților, surorilor, bine, bine, bine v-am găsit. Aceasta e ziua Domnului, ziua Domnului. Aceasta e ziua Domnului, ziua Domnului. Vesel să fim, să ne bucurăm, vesel să fim, să ne bucurăm. Aceasta e ziua Domnului, ziua Domnului. Vesel să fim, să ne bucurăm, vesel să fim, să ne bucurăm. Aceasta e ziua Domnului. Vino, Doamne, casa mea, vino, Doamne, casa mea, Doamne, casa mea, și rămâi pe veci. Vino, Doamne, casa mea, vino, Doamne, casa mea, vino, Doamne, casa mea, și rămâi pe veci. Amin. Domnul să vă
zic și eu, Domnul să vă binecuvânteze. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru dragostea și bunătatea Lui care a arătat-o față de noi. Și suntem o familie unită. Slăvit să fie Domnul. Și eu îi mulțumesc lui Dumnezeu că fac și eu parte din familia noastră. Mărit să fie numele Domnului. Pentru că vreau să vă spun, a face parte din familia lui Dumnezeu, trebuie să ascultăm pe Dumnezeu. Amin. Și toți să fim una în Hristos. Amin. Atunci se bucură Dumnezeu de noi. Așa cum mă bucur și eu de băiatul meu și de nora mea. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pentru că dragostea lui Dumnezeu este mare. Și pentru mine este o zi mai mare, poate ca dumneavoastră, când văd că Dumnezeu a lucrat și la inima băiatului meu. Mărit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Ca să putem să-i slujim lui Dumnezeu așa cum ne cere El. Glorie Domnului! De aceea dragostea și bunătatea lui Dumnezeu să ne binecuvinteze, frați și surori. S-a vorbit despre familie. Încă se mai creează încă o familie, astăzi binecuvântată de Domnul. Și aș dori din toată inima ca să iei sfatul nostru, ca să urmeze pe Iisus Hristos. Pentru că Dumnezeu este atotputernic. Și în Proverbe, încă în capitolul 23 cu 22, atâta de frumos spune cuvântul Domnului Iisus Hristos. Ascultă pe Tatăl tău care te-a născut. Și nu ne socotim pe mama ta când am îmbătrânit. Cumpără adevărul și nu-l vinde. Înțelepciunea, învățătura și priceperea. Tatăl celui neprihănit se veselește și cel ce dă naștere unui înțelept se bucură. Slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Astăzi o să spun că mă bucur pentru că Dumnezeu ne-a binecuvântat și mă bucur de El pentru că a înțeles sfatul meu. Și dragostea și bunătatea lui Dumnezeu să ne binecuvinteze, frați și surori. Amin. Pentru că Cel este plin de milă și de îndurare. Și știm că fără Dumnezeu noi nu putem face nimic. Fără El noi suntem îndepărtați de El. Atunci când nu ascultăm de Dumnezeu, putem să spunem că nu facem parte din familia lui Dumnezeu. Atunci când noi ascultăm de Dumnezeu, Dumnezeu se bucură de noi, cum ne bucurăm și noi de copilașii noștri. Dacă vrei să te bucuri de copiii tăi, trebuie să asculți pe Dumnezeu. Și copiii să te asculte pe tine. Slăvit să fie numele Domnului. Ce bine este ca dragostea și bunătatea lui Dumnezeu să ne îmbrace cu puterea Duhului Sfânt. Să putem să fim plăcuți Domnului Iisus Hristos. Pentru că și-aș vrea să vă spun că Dumnezeu este atotputernic. Și spune în Geneza, să vedeți ce rugăciune. Și vedem că Rebecca a avut și amărăciune. Și n-a vrut să mai fie amărăciune. A vrut ca să fie așa după cum cere Dumnezeu, slăvit să fie Domnul Iisus Hristos. Și spune în versetul 46 de la capitolul 27. Rebecca i-a zis lui Isaac, m-am scârbit de viață din pricina fetelor lui Het. Dacă Iacov va lua o asemenea nevastă dintre fetele lui Het, dintre fetele țării acestea, la ce mai este bună viața? Aleluia! La ce am făcut atâția copii? La ce am făcut dacă se duc în lume? Dacă ei fac ce le taie capul?
Dar copilul când ascultă de mama lui și de tata lui, va fi fericit în viață. Slăvit să fie numele Domnului. Așa cum spune și în Psalmul 127, binecuvântat să fie numele Domnului Iisus Hristos, ca Duhul lui Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute. Că aș vrea să spun că sunt fericit, căci copilul m-a ascultat și nu este numai aici. Aș vrea să mă asculte și înainte. Și aș vrea ca să iei o învățătură de la mine, mărit să fie Domnul, așa cum trebuie să stau și eu înaintea lui Dumnezeu. Dacă vrem ca să ne asculte Dumnezeu, dacă vrem să ne asculte copiii, trebuie să ascultăm noi de Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Amin. Și spune în Psalmul 127, așa cum spune că dacă nu zidește Dumnezeu o casă, degeaba lucrează cei ce zidesc, dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cel ce păzește. Degeaba vă sculați de dimineață și vă culcați târziu, ca să mâncați o pâine câștigată cu durere. Căci pe iubiților lui El le dă pâinea ca pe somn. Iată, fiii sunt o moștenire de la Domnul. Binecuvântat să fie numele Domnului Iisus Hristos. Este o moștenire dacă știm cum să-i învățăm, dacă știm cum să-i povățuim pe cale ca să poată ca să fie fericit în viață. Și spune că băiatul, copilul este fericit în viață dacă ascultă sfatul părinților. Dumnezeu să-i binecuvinteze, Dumnezeu și dragostea lui Dumnezeu să ne ajute. N-aș vrea ca să-i binecuvinteze cu mulți bani. Aș vrea să-i binecuvinteze cu înțelepciune, cu îndelungă răbdare, cu pace. Căci asta ne spune Dumnezeu. Dumnezeu este plin de milă și de durare. Și oriunde merge, spune ca să fii cumpătat, ca să fii un copil cu adevărat. Când te va întreba a cui ești, să știm că suntem copilul lui Dumnezeu. Să știi că Dumnezeu este atotputernic și să ne binecuvinteze, să putem să ne povățuim copilașii noștri în frică de Domnul. Și aș dori ca Domnul să vă binecuvinteze, pentru că și mă bucur că fac și eu parte din familia noastră și facem parte din familia lui Dumnezeu. Amin. Aleluia, amin. Și Domnul să vă binecuvinteze, amin. Frații cu instrumentele, mai laudă pe Dumnezeu cu o cântare, Domnul să-l binecuvinteze și apoi ascultăm cuvântul Domnului prin fratele Zelea și zic ca Domnul să-l binecuvinteze și pe el. Amin. Slăvit să fie Domnul. Versurile aceste cântări spune așa de minunat. Cine oare te-a scăpat din strâmtorare? În această dimineață eu aș vrea să îndemn tineri căsătoriți. Dacă cumva sunt în strâmtorare, dacă cumva vor veni necazuri, este unul singur care ne scoate veritori. Pe noi cât și pe ei. Este Iisus Hristos care și-a dat viața pentru noi. Și pentru lucrul acesta se merită să lăudăm pe Dumnezeu din toată inima. Se merită să lăudăm pe Dumnezeu pentru că mult bine ne-a făcut. Aleluia. Chiar dacă noi suntem slabi, mai șchiopătăm, Dumnezeu este acela care ne dă putere și ne ridică. Dacă în această dimineață te simți căzut, dacă în această dimineață te simți învinuit, este unul singur care poate să-ți dea iertarea. Iisus Hristos, Domnul. Slavă să fie numele Domnului.
cine oare te-a scăpat din scripturare, Israele, Israele? Cine te-a strigat pe nume și ți-a dat venire în lume, Israele, Israele? Cine oare te-a salvat, cine te-a răscumpărat, cine era cu redempție? Israele, Israele. Cine te-a scos din robie și ți-a dat o apărie, Israele, Israele? Cine te-a scos din marea adâncă și ți-a dat ape risipe, Israele, Israele? Cine ți-a dăruit țara și ți-a ridicat cu gara, cine era cu tine, Israele, Israele? Du-te al meu popor, am mulțumire în ajutor, Israele, Israele. Chiar dacă vrăjmașul vine, Domnul luptă pentru tine, Israele, Israele. Prețul tău e așa de mare, pentru tine dau popoare, căci așa vorbește Israele, Domnul să vă binecuvânteze. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Amin. Numai așa. Al Domnului Iisus și al Duhului Sfânt, pentru că suntem în locul ăsta. Slavă Domnului. Și dacă suntem în locul ăsta, nu cred că suntem la voia întâmplării și cred că nimeni din locul ăsta nu este la voia întâmplării aici. Și Dumnezeu cred că are un scop cu noi. Am auzit despre nașul meu, despre Iona Floare, că a luat botezul. M-am bucurat în clipa când a luat botezul, că am văzut pe telefon. Dar mă bucur în dimineața asta să-l văd în sânul familiei lui Dumnezeu. Și dacă este aici, este o bucurie aici și cred că este o bucurie în ceruri. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Mulțumim lui Dumnezeu că a ales la vârsta asta să-L caute pe Dumnezeu. Pentru că la Dumnezeu nu s-are în vedere vechimea, nu face carte de muncă. La Dumnezeu s-are în vedere întoarcerea. Și dacă s-a hotărât să se întoarcă, va avea un mare câștig. Nu mai este câștig aici, ci este câștig în ceruri. Dar pentru asta trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că a ascultat rugăciunile copiilor lui, al fraților, al rudelor, al bisericii. Și Dumnezeu a ascultat și a răspuns ascultării rugăciunii. Și pentru asta merită slăvit numele lui Dumnezeu. Amin. O zi specială astăzi în mijlocul bisericii, în mijlocul
familii, în mijlocul în sânul Bisericii lui Dumnezeu, e o zi specială pentru că nu e o zi ca duminica trecută. Și înaintea noastră este un mare eveniment, un mire și o mireasă. Și am putut să văd și cred că și dumneavoastră ați putut să vedeți cu câtă grijă pășa mireasa la intrare, ca nu cumva să-și păteze rochia, ca nu cumva să se murdărească rochia, ca nu cumva în urma acestui eveniment să aibă rochia ceva de suferit. Ea vrea să o păstreze curată, fără pată, fără zbârșitură. Ei, rochia aceasta, care ne caracterizează și pe noi, cum trebuie să ne purtăm înaintea lui Dumnezeu. Dar pentru asta zic, Doamne ajută-ne. Amin. Amin. Nu cred că mireasa, după ce s-a îmbrăcat acasă, cu această rochie atât de frumoasă și atât de minunată, dacă i-ar fi zis cineva, ia o găleată de mâncare și du-te de la porci, nu cred că s-ar fi dus. Pentru că grija ei era să nu se păteze. Pentru că grija ei era să nu se murdărească. Și nu fără scop. Scopul ei era să-i placă mirelui. Scopul pocăinții noastre este să-i place mirelui, care este Fiul lui Dumnezeu, care este Domnul Iisus. Slăvit să fie numele Lui. Nu vreau să țin mult, pentru că sunt mulți lucruri, va spunea fratele Viorel, dar câteva cuvinte vreau să amintesc din Cuvântul lui Dumnezeu, din Geneza, din capitolul 1, versetul 26, unde a fost citit, unde spune, apoi Dumnezeu a zis, să facem om. Și când Dumnezeu a zis să facem un om, cred că s-a gândit mai înainte și cu scopul cu care să-l facă. Nu cred că Dumnezeu s-a gândit să facă un om și să-l leșe, să-l abandoneze undeva. Și Dumnezeu când l-a făcut, întâi s-a gândit la scopul lui care are cu privire la el. Și spune, apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Oare nu mai era nimeni să spună să fac după chipul lui cutare sau al lui cutare? Nu. Nu mai era. Și Dumnezeu s-a prezentat pe el după chipul nostru și după asemănarea noastră și cu toate că nimeni nu mai era acolo. Dar a știut Dumnezeu că acest cuvânt și această hotărâre astăzi va ajunge la noi. De aia a fost făcut omul cu un scop ca el să ajungă cuvintele lui Dumnezeu până la marginile pământului. Astăzi e vestit acest cuvânt în Slobozia cu un scop. Și scopul este să ne gândim după care chip suntem făcuți, după care asemănare suntem făcuți. Oare după asemănarea tate și a mamei? Nu! După asemănarea lui Dumnezeu, că Dumnezeu a spus lucrul acesta. Apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El, i-a uitat scopul cu care l-a făcut, spune că El să stăpânească peste mări, peste păsările cerului, peste vite și apoi, după acestea spune, peste tot pământul. Adică i-a dat libertate, i-a dat putere, i-a încredințat la urmă tot pământul. După și încredințează întâi pești, mări, păsări, apoi îi încredințează tot pământul. Și te întrebi, și oare ne întrebăm, de ce Dumnezeu a făcut lucrul ăsta? L-a făcut cu un scop. Pentru că omul e făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Peste tot pământul și peste toate teritoriile care se mișcă pe pământ. Dumnezeu l-a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască. Nu era bine, cred că Dumnezeu a văzut de la început, că nu era bine ca omul să fie singur. Și cuvântul lui Dumnezeu din Geneza, din capitolul 2, versetul 18 spune, Domnul Dumnezeu a zis din nou. Domnul Dumnezeu face ședință și zice din nou, am făcut omul și văd că e singur.
Poate era întristat, poate era supărat, poate nu avea chef de vorbă, poate nu avea chef de mâncare. Și Dumnezeu a văzut lucrul ăsta și din nou hotărăște altceva. Și spune el, Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine. Chiar dacă tu crezi că pentru tine e bine așa, eu cred că nu este bine și hotărârea mea va rămâne în picioare. Și întotdeauna vrem ca hotărârea lui Dumnezeu să rămână în picioare, că noi ca oameni, poate hotărârile noastre nu sunt bune. Dacă ne uităm la Dumnezeu, hotărârea lui trebuie să rămână în picioare, că e Dumnezeu, slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine ca omul să fie singur. Am să-i fac un ajutor potrivit pentru el. Și a făcut Dumnezeu astăzi, nu știu dacă și peste fratele a dat un somn adânc azi noapte, dar vedem alături de el, după mintea noastră, după părerea noastră, un ajutor care îi se potrivește. Un ajutor potrivit, bazat pe ceea ce spune Dumnezeu. Dacă în adevăr acest ajutor este potrivit, el nu se vede doar astăzi, și el se vede pe parcursul vieții. Pentru că sunt oameni care s-au căsătorit. Am primit un telefon acolo o lună de zile și îmi spune cineva, frate Zărea, da, ce să fac? Băiatul meu de 28 de ani este plecat la muncă în Germania. Foarte bine zic. Da, dar uite ce s-a întâmplat acasă. Are un copil, nevasta l-a părăsit, s-a căsătorit cu altul, a băgat divorț și i-a trimis divorțul pe telefon. Ce fac eu cu băiatul meu? Dar de ce nu l-ai întrebat pe Domnul înainte de a-l căsători? Că dacă l-ai fi întrebat pe Domnul, poate acum nu mai ajungea în situația în care s-o ajunge. Eu ce pot să-ți zic acum? Să dau peste gare să-mi soare de nou? Nu se poate. Dacă Dumnezeu a hotărât un lucru și eu hotărăsc altceva, nu înseamnă că trec peste hotărârea lui Dumnezeu. Și Domnul zice că El nu va lăsa nepedepsit pe cel ce va lua în deșert numele Domnului. Și mai jos spune cuvântul lui Dumnezeu, Domnul Dumnezeu a făcut din pământ toate fiarele câmpului și toate păsările cerului. Le-a adus la om ca să le vadă cum are să le numească și orice nume pe care îl dădea omul fiecărui viețuitoare, acela era numele. Și omul a pus numele tuturor vitelor, păsările cerului și tuturor fiarelor câmpului, dar pentru om nu s-a găsit niciun ajutor care să îi se potrivească. Atunci, la vremea de atunci, și este valabil la vremea de astăzi, spune ce a făcut Dumnezeu. Atunci Domnul Dumnezeu a trimis un somn adânc. Știți că omul când doarme, spun oamenii că 80% îi mor? Pentru că omul când doarme, atunci este jăpuit. Atunci este furat când doarme. Că când îi treaz, nu te duci la el. De data aceasta, Dumnezeu trimite un somn adânc peste el cu un alt scop. Și scopul lui spune cuvântul lui Dumnezeu ce să facă. Atunci Domnul Dumnezeu a trimis un somn adânc peste om și omul a adormit. Domnul Dumnezeu a luat una din coastele lui și a închis carnea la loc. S-a cunoscut ceva? Nimic. Nici cicatrice, nici urmă de tăitură, nimic. Absolut nimic nu s-a cunoscut. Și spune, din coasta pe care o luase din om, Domnul Dumnezeu a făcut o femeie. Se poate face dintr-o singură coastă o femeie, la porunca lui Dumnezeu se face. Chiar dacă este peste gândirea noastră, peste neputința noastră, dar vedem că la porunca lui Dumnezeu se face. Dumnezeu zice și se face. Dacă El face din nimic, de data asta a avut o coastă și a făcut. Dar gândește-te că poate să facă și din nimic, că-i Dumnezeu. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Din coasta pe care o luase din om, Domnul Dumnezeu a făcut o femeie și i-a adus-o cui? Tot lui. Și i-a adus-o la om. Și omul a zis, iată în sfârșit, dar n-am mai văzut-o până atunci. Și totuși, când se trezește din somn, spune, iată în sfârșit, vede ceva ce nu mai văzuse. I-a plăcut? I-a plăcut că a fost făcută de Dumnezeu.
Și orice lucru pe care Dumnezeu îl face, nu are cum să nu-ți placă. Nu are cum să nu-l admiri, nu are cum să nu fii mulțumit de el. Și mai jos spune, și omul a zis, iată în sfârșit, acesta este carne, este os din oasele mele și carne din carnea mea. Ea, tot el îi pune nume. Și spune el, ea se va numi femeie pentru că a fost luată din om. De aceea va pleca, cred că, sora la fratele acasă, pentru că este scris în cuvântul lui Dumnezeu. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va alipi de nevasta sa și vor fi un singur trup, pentru că este scris. Dumnezeu să binecuvânteze întâlnirea de astăzi. Dumnezeu să binecuvânteze slujba de astăzi. Dumnezeu să binecuvânteze toată lucrarea lui de astăzi. Amin. Domnul să binecuvânteze. Frații cu instrumente mai laudă pe Dumnezeu cu o cântare, Domnul să binecuvânteze. Și apoi am înțeles că avem un frate de la banca, nu știu, a apărut sau n-a apărut. Da. Ne va servi la cuvântul Domnului și Domnul să-l binecuvânteze. Mesele e marea fi, o mire drag, se cerui. Mai este loc la nunta ta, unde doresc și mult aș vrea să fiu chemat de tine și să ne bucurăm destul. Aș vrea, Iisus, iubit aș vrea să fiu chemat la nunta ta. Ei hainea pe îmbrăcat o mire drag și minunat. Mai este loc la nunta ta, unde doresc și mult aș vrea să fiu chemat de tine sus și să ne bucurăm destul. Mai este loc la nunta ta. La cei care cu o vreme în urmă ați făcut un legământ cu Dumnezeu și nu numai vreau să îndemn pe fiecare, că văd că sunt mulți în vârstă în locul acesta, dar vreau să vă gândiți că ați făcut un legământ și cu nevasta. V-ați hotărât fiecare să vă alegeți ajutorul potrivit. Astăzi, când privesc, spune frații, acest tablou minunat, Dumnezeu să binecuvinteze mirii, Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea pe care a început-o în familia aceasta. Amin. Și spune cuvântul Domnului și să fim cu băgare de seamă și cu luarea minții. Spune cuvântul Domnului, Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine ca omul să fie singur. Am să-i fac un ajutor potrivit. Dumnezeu nu greșește. Dumnezeu nu greșește niciodată, ci ți-o dat Dumnezeu acum 10 ani, acum 20 de ani, acum 30 de ani. Dumnezeu nu a greșit. Poate ți-a fost dragă și acum nu-ți mai este. Poate ți-a fost atât de dragă încât ai lăsat, spune Biblia și spune cuvântul Domnului, că de aceea va lăsa omul pe cine? Pe tatăl său, pe mama sa și se va alipi de nevasta lui. Aici zic, Dumnezeu să binecuvinteze această familie și eu n-am avut harul acesta, sau poate mulți dintre voi n-ați avut harul acesta să vă căsătoriți în Domnul. N-am avut harul acesta, dar atât de mult mă bucur când o familie începe cu Dumnezeu.
Și mă rog ca să sfârșească cu Dumnezeu. Dumnezeu să-i binecuvinteze, să-i țină tare în credință, fiindcă temelia pe care a început-o și cred că a început-o cu Dumnezeu și temelia este Hristos pe care să-i călăuzească în viață, să-i conducă când va fi greu mai greu, când va fi povara mai împovărată, Dumnezeu să-i binecuvintează și să le poarte de grijă. Amin. Dumnezeu să lucreze la inima noastră a tuturora care avem un soț sau o soție, suntem frați în vârstă. Să ne ajute Dumnezeu să ne iubim nevasta ca la început. Amin. Să ne ajute Dumnezeu la lucrul acesta, ca gândul nostru, privirea noastră, cum spune cineva, și dacă aș întreba mirele, ar spune la fel. Când s-o uita prima dată la el, acum o lună, acum 3 luni, i-a fost dragă, o iubit-o. Dar și spuneți, după ani, dacă ar trece ani, să te uiți la el, eu mă gândesc că nu o cunoaștem de ajuns. Nu o cunoaștem de ajuns, nu-i cunoaște ceea ce ar trebui să aibă. Cu timpul o să se cunoască. Și dacă se cunosc foarte puțin, să iubesc mult. Dar dacă te cunoști mai mult, ar trebui să se iubească mai mult. Așa suntem și noi care sunteți aici. Vă cunoașteți nevasta, vă cunoașteți soțul. Să ne ajute Dumnezeu să ne iubim mai mult. Amin. Acum ne uităm, poate nu arată ca la început. Poate nu este cum ar trebui să-ți placă ție ca bărbat. Dar gândește-te și să ne gândim cu toții că Dumnezeu nu greșește când ți-o dat. Dumnezeu nu greșește când ți-o dat. Dumnezeu să ne binecuvintează și să ne iubim soții și soțiile, să-și iubească soții și invers și toată lucrarea să fie spre slava lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze, spun din nou, mirii, Dumnezeu să-i binecuvinteze cu început lucrarea aceasta și spune cuvântul Domnului că o dat un ajutor potrivit. Eu cred că e ajutorul cel mai potrivit. Amin. Dacă ar fi să schimbi astăzi și să facă o altă alegere, eu cred că tot așa ar face. Tot același lucru la alegere, nu ar schimba-o pe nimic. Dumnezeu să ne ajute și pe noi la fel. Să nu schimbăm chiar după trecut ani. Vă îndemn, dar frați apostolul, pentru îndurarea lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrul acesta, nu doriți altceva. Și chiar dacă un frate bătrân la noi spune așa, mă uit la el și îi apar ridurile, dar parcă tot mai frumoasă. Mă uit la ei că tot parcă s-a pleacă pe o parte, dar parcă tot mai frumoasă că e mie. Asta o rânduit-o Dumnezeu. Bărbaților, iubiți-vă nevestele. Și apoi, spune cuvântul Domnului, și nevestele la rândul să-și iubească soții, să le fie un ajutor potrivit, un ajutor pe care Dumnezeu l-a rânduit și spun din nou, Dumnezeu nu greșește când ți-o da soția și te șicălește la cap și te spune, nu mai sta acolo, vino acasă și nu mai îmbla. Dumnezeu ți-a dat o astfel de soție și Domnul s-o bine cum face așa. Să ne ajute Dumnezeu să ne iubim soțiile și soții și tot. Asta e îndurarea lui Dumnezeu pe care astăzi o arătat-o către toți care suntem aici, să ne aducem aminte. Să ne aducem aminte, să ne iubim soțiile și să ne iubim soții. Domnul să ne binecuvintează că ne-a dat cel mai potrivit lucru pe care a spus, un ajutor potrivit pentru el. Și apoi cuvântul Domnului spune, de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va alipi de nevastă sa și cei doi vor deveni un singur trup. Iată lucrarea pe care Dumnezeu a rânduit-o mai dinainte familia, că El a întemeiat-o și va spune și spune fratele mai înainte, am ascultat și cred că ați auzit cu toții cuvântul Domnului care s-a vorbit, ca tânărul mirii o ascultat de sfatul tatălui. Acum vine vremea când va trebui el și va veni și vremea să devină și el tată și va trebui să fie și el la rândul responsabil pentru lucrarea aceasta. Să poată să criască copiii în temere și frică de Domnul și zic ca Dumnezeu să-i binecuvintează și să-i pregătească pentru lucrarea aceea. Dumnezeu să ne binecuvintează pe toți împreună. Și vedem astăzi, sau poate și auzim astăzi, sau poate și un privi astăzi și ne-o rămâne. Am văzut că multe înregistrări se fac aici. Am văzut că foarte mulți ar vrea să rămână înregistrat în telefon.
Am vrea ca lucrarea aceasta să fie înregistrată în cerul lui Dumnezeu. Acolo unde se va duce fiecare suflet din locul acesta. Fiecare care a făcut legământ cu Dumnezeu. Sfârșitul și finalul va fi acolo. Începutul vieții de căsătorie este aici, este astăzi. Astăzi o hotărâi ca împreună să aduc în fața bisericii și să poată să se uite fiecare. Dar vine ziua de mâine, când vor începe ca o familie și vor fi în casa lor. Dar cel ce este mai important, în casa lor, să rămână Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să-i binecuvintează, Dumnezeu să ne binecuvintează pe noi toți. Am făcut o alegere, să o păstrăm. Am făcut o alegere și pe calea credinței, am făcut o alegere și cu soțul și soția. Să ne ajute Dumnezeu să iubim până când Domnul va veni. Amin. Sau până când vom pleca noi la El. Domnul să vă binecuvintează. Amin. Domnul să te binecuvânteze. Frații de loc mai laudă pe Dumnezeu cu o cântare și apoi ascultăm cuvântul Domnului pe fratele Costel și zicem la Dumnezeu să-L binecuvânteze. Amin. Amin. Osana, aleluia.
Dumnezeu să fie slăvit la toate lucrurile. Îl chemăm pe El să treacă printre rânduri, să atingă inimile noastre. Vrem să atingă inima fiecăruia dintre noi. Sunt persoane, sunt mulți oameni care de multă vreme nu simțesc pe Dumnezeu. Astăzi vrem să-L simțim pe Dumnezeu, să treacă printre Amin. Îl rog frumos și îl rugăm frumos pe El să treacă printre rânduri, să se atingă de inima fiecărui. De inima celui care nu-L simțește de multă vreme, nu l-a simțit, care nu mai are legătură. Sunt oameni care de multă vreme nu mai sunt în legătură bună cu Dumnezeu. A fi în legătură bună cu Dumnezeu înseamnă a avea legătură cu El, a te agăța de frânghie, a avea ancorată, a fi ancorat de șer, și asta înseamnă a fi în legătură bună cu Dumnezeu. A-L asculta în toate felurile, așa cum a vorbit, a sta la îndemâna Lui și nu a face ce vrea eu, ce vrei tu. Asta înseamnă a fi în legătură bună cu Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Spunea cuvântul Domnului și vrem să avem un mesaj astăzi. Mesajul va fi pentru mai multe persoane, nu numai pentru miri. În special, mesajul va fi pentru miri, dar nu știu cât vor putea să asculte mirii, cât vor fi de ascultători, cât vor fi de atenți, nu știu cât vor putea fi, dar mesajul va fi pentru ei. Doresc ca să mai fie evenimente de felul acesta, ca să ne putem învăța cu toții, unii cu alții. Mesajul va fi pentru miri, pentru mire și mireasă, nu pentru miri, mire și mireasă. Mesajul va fi și pentru cei ce vor avea de gând să se căsătorească de astăzi înainte. Mesajul va fi și pentru cei căsătoriți. Pentru că Dumnezeu spune din prima. Dumnezeu a spus, a pus la cale, a făcut sfat cu cineva. Era acolo cineva, nu a făcut sfat de unul singur. Și a făcut sfat. Și sfatul acesta l-a făcut cu Sfânta Treime. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt erau adunați acolo toți. Și a făcut acest sfat și spune că Dumnezeu a zis că să facem om după chipul nostru și după asemănarea noastră. Dacă era singur, Dumnezeu putea să spune să fac om după chipul meu. Dar când a hotărât să facem după chipul nostru și după asemănarea noastră, a reușit și a trebuit să facă om după Sfânta Treime, după personalitatea lui Dumnezeu. Deci omul a fost făcut după înfățișarea lui Dumnezeu, nu numai după chip, dar și ca autoritate, ca sfințenie. Omul a fost făcut un suflet viu și a fost făcut fără păcat, a fost făcut fără păcat. A fost făcut un suflet viu și a fost făcut un om sfânt care a trebuit, nu putem sta înaintea lui Dumnezeu, în împrejurarea lui Dumnezeu, dacă nu suntem sfinți, și oamenii sfinți vor putea sta în împrejurimea lui Dumnezeu, vor putea sta lângă Dumnezeu. De aceea Dumnezeu a trebuit să facă un om chipul și asemănarea lui și în sfințenie și în a trăi în adevăr, în a trăi aproape de El, în a trăi cu autoritate, în a trăi în sfințenie, în a trăi lângă El, în ascultare de Dumnezeu. De asta a trebuit să-L facă după chipul Lui, adică după sfințenia Lui, după autoritatea Lui, după tot cum era Dumnezeu, a trebuit să facă un om asemenea Lui. Și pentru asta zic, slăvit să fie numele Domnului. Frații, am vedea înainte de mine și spunea că a făcut pe om cu un scop. Eu am un alt scop pentru ce a făcut Dumnezeu pe om. Și scopul este în versetul 28. Spune că Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu le-a zis: creșteți și înmulțiți-vă și înmulțiți pământul, slăviți să fie numele Domnului. Acești doi tineri își vor uni destinele. Ei vor deveni un singur trup și pentru asta zic glorie lui Dumnezeu. Femeia a fost luată din coastă, așa spune Scriptura. A luat una din coastele omului și a făcut femeia. Am stat, m-am gândit multă vreme și am verificat de ce a trebuit să o ia din coastă.
de ce n-a luat-o de mai sus, de undeva din cap, de ce n-a luat-o de mai jos, de coastă, din picioare cumva. Și am primit răspuns de la Dumnezeu și Dumnezeu mi-a dat răspunsul acesta. A luat-o din coastă ca femeia să stea la dispoziția bărbatului. Nu a luat-o din cap, de mai sus, de acolo, ca nu cumva nevasta să se urce mai sus de bărbat, ca nu cumva să facă și ea și bărbatul nu-i spune. Nu a luat-o din picioare, ca nu cumva nevasta, femeia, pe înțelesul nostru, să nu fie călcată în picioare de bărbat. Mulți dintre bărbați, mulți dintre cei căsătoriți, e cuvânt pentru acei căsătoriți, mulți dintre cei căsătoriți își calcă în picioare nevestele. Sunt oameni de felul acesta prin biserici, prin adunări, ca să nu spun prin biserici, și în biserica lui Dumnezeu nu sunt oameni de felul acesta, și doar în adunări vor fi oameni de felul acesta, care bărbații își calcă în picioare nevestele, care nevestele se ridică mai sus decât bărbatul, ajunge să fie capul. Dumnezeu să vă binecuvinteze bine. Cuvântul Domnului spune că a luat pe femeie din coastă. Prima dată a trimis un somn adânc pentru fratele Emanuel. Pentru fratele Emanuel a trebuit să fie un somn adânc de 20 de ani. Dacă și tu ai fost adormit timp de 20 de ani, de 25 de ani, și din coasta ta a fost luată femeia, respect-o, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu. Bărbaților, iubiți-vă nevestele, nu mai mult, nici mai puțin, decât așa cum a iubit Hristos biserica. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Posibil sunt oameni, și să amintea, sunt oameni care s-au luat posibil din dragoste și dragostea nu merge mai departe. Acum femeia, și cum spunea fratele, chiar dacă mai merge puțin pe o parte, chiar dacă mai face riduri, chiar dacă am îmbătrânit, dacă nu mai poate vorbi de noi, trebuie să ne iubim femeile, nevestele. Aceasta este datoria oamenilor credincioși. E datoria care ne-a lăsat-o scris Dumnezeu pe paginile Sfintei Scripturi, ca bărbații, orice bărbat, să-și iubească nevasta lui, să-și iubească, să fie ochii îndreptați doar către nevasta lui, nu în alte părți, nu după alte neveste, ci doar dacă ți-a dăruit Dumnezeu o nevastă așa de frumoasă, așa cum este sora Persia, Dumnezeu să o binecuvinteze. Ea a fost luată, a fost adormit timp de 20 de ani și din coasta lui el s-a sculat, s-a trezit și a văzut doar pe Persida. În viața lui Persida ar trebui să rămână lângă el întotdeauna. Lăudat să fie numele lui Dumnezeu. Totuși căsătoria a fost pusă de Dumnezeu în grădina Edenului. Dar această căsătorie și ea și omul unește, nimeni nu poate să despartă. În viața unui creștin sunt oameni, nu așa zis credincioși, care să despart de neveste, fiindcă nu-i mai place sau nu mai poate să continue cu ea. Despărțirea în căsătorie nu o face nici tribunalul, nu o face nici primăria, nu o face nici biserica. Totuși este cineva care poate face astfel de despărțire în căsătorie. Și acest cineva, pentru a despărți, pentru despărțire în căsătorie, nu e altcineva decât e moartea. Atunci când moartea ne desparte unul de altul, noi vom fi despărțiți. Dacă cumva cutezezi cumva să te desparți de nevasta ta, cât timp ești în viață, vei trebui să rămâi necăsătorit, cât vei trăi pe acest pământ. Nu este bine doar în momentul când nevasta moare sau bărbatul moare, nevasta este slobodă, bărbatul este slobod să se însoare, dar numai în Domnul. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți și să ne ajute la toți să rămânem tari,
să rămânem puternici până va veni Dumnezeul nostru. Să ne ajute să iubim pe Dumnezeu. Deci binecuvântarea o dă Dumnezeu. Noi ca slujitori ne punem doar mâinile. Nu ne putem pune mâinile peste tinerii care au păcătuit, peste tinerii care au locuit împreună, peste tinerii care nu s-au păstrat curat, ci ne punem mâinile doar peste oamenii pe baza lor. De asta tinerii să iau într-o cămeruță și să întreabă pe baza lor. Noi, slujitorii, ne putem pune mâinile peste ei. Noi, ca oameni, ne punem mâinile, dar rămâne să se vadă binecuvântarea lui Dumnezeu. Binecuvântarea lui Dumnezeu e când omul, acești tineri, va rămâne în continuare în biserică, va rămâne ascultător de Dumnezeu, nu va ieși dintre limitele lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de un om care a fost puternic și acest om puternic era Samson. Când iasă dintre limitele lui Dumnezeu, când iasă de acolo din drumul marcat, adică drumul marcat al nostru este Scriptura. Scriptura, tineri, bătrâni, oameni buni, iubiți frați și surori, cât trăim în viață, trebuie să rămânem în Scriptură, trebuie să rămânem între limitele lui Dumnezeu, nu trebuie să privim afară în lume, nu trebuie să ieșim din Scriptură, căci în momentul când ieșim din Scriptură, în momentul când Samson a ieșit dintre limitele lui Dumnezeu, spune că Dumnezeu s-a depărtat de el. Și primul lucru, spuneam de multe ori, când Dumnezeu se depărtează de tine, te ia altcineva în primire. Când l-a luat altcineva în primire și când filistenii au venit împotriva lui Samson, primul lucru care i l-a făcut, știți ce a făcut în Judecători? Găsiți scris, i-a scos ochii. Primul lucru când vrăjmașul vine și te ia în primire, el prima dată îți scoate ochii ca să nu mai vezi. Ce să nu mai văd? Să nu mai vezi lucrurile adevărate, să nu mai vezi cuvântul lui Dumnezeu așa cum este scris, să nu mai vezi puterea lui Dumnezeu, să nu mai vezi sfințenia lui Dumnezeu, să nu mai vezi bucurie și să nu mai vezi, și să nu mai vezi nimic. Să nu-ți mai placă nimic atunci când nu mai vezi, nu-ți mai place nimic, dar mă rog ca Dumnezeu, că atâta timp cât vom rămâne lângă El, vom rămâne puternici, vom sta tari. Vrem și dorința mea a fiecăruia dintre noi să fie de a-L urma pe Dumnezeu îndeaproape, de a sta la îndemâna Lui, de a-L asculta pe Dumnezeu, să se vadă că suntem cu Dumnezeu, să se vadă că suntem binecuvântați de Dumnezeu. Apoi, frații vor fi ascultători de păstorilor care vor fi în biserica unde vor fi, și asta consider o binecuvântare din partea Domnului, când oamenii, când acești tineri doi vor asculta de păstori, prima dată vor asculta de Dumnezeu, de cuvânt, vor asculta de păstorilor, de oamenii care îi rânduiesc, pe oamenii care îi conduc. Aceasta consider o binecuvântare. Dumnezeu să-i binecuvinteze, să-i facă, dacă cumva Dumnezeu o să facă să aibă copii, Dumnezeu să-i binecuvinteze și să-i facă să facă copii și să-i crească în frică și în temere de Dumnezeu. Deci, prima dată spuneam că, deci pentru acest scop a făcut Dumnezeu pe om și a luat pe femeie din el, ca să crească și să înmulțească. Nu este permis avorturile, nu este permis nimic a opri nașterea de fii, fiindcă Dumnezeu ăsta cuvânt l-a avut, spune că și-a unit Dumnezeu ca omul să nu se despartă, și când s-a unit, spune, creșteți, înmulțiți-vă și înmulțiți pământul. Câți copii îți dă Dumnezeu, nu încerca să oprești nașterea de fii, căci vei fi tras la răspundere. Nu vom putea împlini cuvântul care este scris. Dacă aici a fost scris să creștem și să ne înmulțim, câți Dumnezeu copii îți dă, atâta trebuie să faci. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți.
Dumnezeu să binecuvinte tinerii, să se ocupe de ei, să le dea mulți dintre noi, le spunem la tineri, casă de piatră. Nu știu dacă am spus, dar cred că am zis și eu, casă de piatră, casă de cărămidă. Nu se referă, Dumnezeu nu se supără dacă ei au posibilitatea sau părinții să facă o casă mare, puternică de piatră sau de cărămidă. Dar eu am stat, mi-am imaginat și am văzut în latura asta casă de piatră, adică casă puternică, înarmată de beton, să nu se dărâme, să nu se dărâme, să nu se despartă și cu Domnul înainte vor putea fi biruitori, slăviți să fie numele Domnului. Tinerii acești tineri să încerce cumva ca întotdeauna să fie Domnul în casa lor. Spunea, funia împletită în trei nu se rupe, se rupe mai greu, dar funia împletită în trei, adică ei doi și cu Dumnezeu împreună vor fi puternici. Casa va merge înainte, iubirea nu se va destrăma și vor putea privi doar înainte înspre Dumnezeu, vor putea rămâne între limitele lui Dumnezeu. Spunea cuvântul Domnului în Efeseni, în capitolul 5, spunea că femeile să fie supuse bărbaților lor, dar a fi supusă bărbaților lor nu înseamnă când intră bărbatul să iasă pe geam sau să facă, să tremure, să se bage sub pat. Sunt femei de felul acesta, în adunări sunt femei de felul acesta. Eu când eram din lume făceam lucrul acesta, dar de când m-am întors la Domnul, eu trebuie să iubesc nevasta. Noi doi, adică ei doi și noi doi, soț, soție, trebuie să ne înțelegem. Femeia trebuie să fie supusă bărbatului ei. Adică nu trebuie să știe de frică că cumva o ia la bătaie. Nu aceasta e să fie supusă. Și femeia trebuie să fie supusă ca nu cumva să supere pe soț, ca nu cumva să-l jignească, ca nu cumva să se simtă rău. Ea trebuie să fie supusă și el ca cap al familiei, el trebuie să rânduiască toate lucrurile. Ea, sora, soția, trebuie să vină doar cu aprobare, adică să se unească, să facă toate lucrurile după voia lui Dumnezeu. Trebuie să fie supusă, dar nu că dacă eu și soția mea, eu am început să o iau razna cumva, să merg unde nu e voia lui Dumnezeu. Aici nu mai trebuie să fie supusă femeia, dar nici nu trebuie să sară la bătaie. Și doar de asta e funia împletită în trei. Atunci când are nevoie, când nu e înțelegere, dacă cumva vor mai veni vremuri când nu e înțelegere, să pună genunchiul jos, să cheme pe Dumnezeu care poate rezolva toate lucrurile. El poate schimba. Dacă sunt unii dintre frați care au luat-o greșit, au ieșit dintre limitele lui Dumnezeu, dacă sunt unele surori care, așa zis surori, în adunare, dacă sunt soții care au luat și au ieșit dintre limitele lui Dumnezeu, îl rugăm pe Dumnezeu sau datoria bărbatului, a soției, dacă nu poate așa să apeleze la biserică, trebuie cineva să se roage pentru noi. Sunt oameni care sunt puși în fruntea poporului, care trebuie să se roage o rugăciune mai specială cumva, mai autoritară, ca să nu spun altfel, nu știu cum să spun, dar o rugăciune de asta sunt puși slujitori. Mi-aduc aminte de omul lui Dumnezeu, de Elisei cu Gehazi, când au fost Gehazi, spune când a ieșit afară și a văzut toată cetatea înconjurată de oști, Gehazi s-a speriat tare și mi-aduc aminte de omul lui Dumnezeu autoritar, de Elisei, un om puternic, un om după voia lui Dumnezeu, un om care a turnat apă pe mâinile lui Ilie, slăvit să fie numele Domnului, un om care nu a dorit altceva decât părintele nostru când Ilie a fost răpit la cer, nu a dorit altceva decât a dorit mântaua de la Ilie. Mântaua nu ar reprezenta altceva decât reprezintă puterea lui Dumnezeu. Spune cuvântul așa, ți se va întâmpla dacă mă vei vedea când mă va lua. Și Ilie a fost luat la cer într-un car de foc,
Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și Ilie a dat drumul la mandat. Slăvit să fie numele Domnului. E puterea lui Dumnezeu. Când a turnat apă pe mâinile lui Ilie, Elisei a primit puterea, a primit mantaua. Noi trebuie să ne rugăm să primim mantaua de la cei mai mari, de la Dumnezeu, să primim mantaua, să primim putere de a vedea lucrarea lui Dumnezeu. Și mi-aduc aminte că era undeva peste o apă și Elisei a spus doar un lucru: să vedem acum unde este Dumnezeul lui Ilie. Și luând mantaua, s-a despicat apele și a trecut. Slăvit să fie numele Domnului. E nevoie de rugăciunea fraților credincioși, fraților slujitori. De asta sunt aruncați în luptă. Un om când este ordinat este aruncat în luptă cu cel rău și pentru a mișloși pentru biserică. Mi-aduc aminte de omul lui Dumnezeu. Spune acolo când Elisei a ieșit cel care primise putere, care Ilie îi dăruise mantaua, a făcut o rugăciune scurtă pentru Gehazi și a spus doar atât: Doamne, deschide-i ochii să vadă că și mai mulți sunt cu noi decât cu ei. Ei erau foarte puțini, dar când a deschis ochii lui Gehazi, a văzut tot muntele plin de cară de foc. Oștirea cerului să coborâse, să lupte cu ei împreună, să lupte pentru ei. Slăvit să fie numele Domnului. Când ai ochii deschiși, vezi oștirea lui Dumnezeu venind în ajutorul tău. Când nu vezi oștirea Domnului că vine în ajutorul tău, înseamnă că suntem cu ochii închiși. Ar trebui să ne mărturisim păcatele, să ne mărturisim și să spunem slujitorilor să se roage pentru noi. Când un slujitor se roagă pentru tine, mare putere are rugăciunea făcută cu credință. Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului. Doresc ca acești doi tineri să călătorească împreună toată viața lor. Călătoria lor de pe acest pământ va trebui să meargă atât timp cât Dumnezeu îi va rândui, cât timp îi va ține Dumnezeu, îi va ține. Și spuneam că nu se face despărțire decât moartea. Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului. Îi sfătuiesc că atunci când vor avea nevoie de ceva, altcineva nu e ce vine în ajutor. Părinții poate vine în ajutor foarte puțin sau mai mult cât ei, dar are limite. Dar cel ce poate, cel ce nu are limite, a venit în ajutor. Cel ce are ușa deschisă 24 din 24, ei vine în ajutorul lor întotdeauna. Când e nevoie de ceva, pune genunchiul jos și roagă-te. Când aveți nevoie de ceva, când aveți neînțelegere, puneți genunchii jos și vă rugați. Luați-L pe Dumnezeu ca scut, luați cuvântul lui Dumnezeu. Nu vă abateți nici la stânga, nici la dreapta. De aceea și voi, fraților, surorilor, nu ne abătem nici la stânga, nici la dreapta și călăuziți de Dumnezeu. Atâta timp cât rămânem în Scriptură, vom fi călăuziți de Dumnezeu. Slăvit și binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Apoi, cuvântul Domnului spunea: bărbaților, iubiți-vă nevestele nu mai mult decât cât a iubit Hristos biserica. Hristos a iubit biserica, Dumnezeu a iubit biserica dând la moarte pe Fiul Lui. S-a văzut vizibil, tot la fel și noi. Nu spunem numai din gură că iubim nevestele, noi trebuie să ne iubim nevestele ca pe trupul nostru. Așa că noi niciodată nu ne-am urât trupul nostru, noi nu trebuie să ne urâm nevestele noastre. Chiar dacă de multe ori ne mai supărăm câteodată, dar trebuie așa dragoste să rămână. Așa cum spunea fratele, chiar dacă merge într-o parte, chiar dacă ajunge să aibă riduri, chiar dacă ajunge să aibă să meargă în baston, noi tot trebuie să ne iubim. Și spuneam acum câteva duminici și la noi la Liți și spuneam cam așa: eu nu cred, acești doi tineri, eu cred că are o dragoste mai înfocată, dar ei amândoi
nu știu dacă ar iubi el mai mult nevasta decât iubesc eu pe nevastă mea. Cu toate că suntem bătrâni. E o dragoste mai înfocată, sunt tineri. Așa trebuie să ne iubim fiecare din noi, soțiile noastre. Iubirea nu are margini niciodată și până la capăt, dacă Dumnezeu ți-a dăruit, a scos din coasta ta o femeie și a adus-o la tine, înseamnă că cu asta trebuie să călătorești tot timpul vieții tale. Deci despărțirea nu o face nimeni decât moartea. Dacă te-ai dus cumva la păstori și ți-a dat deslegare să-ți lași nevasta, acești păstori nu sunt după voia lui Dumnezeu. Despărțirea o face doar moartea. Și pentru asta zic, slăvit să fie numele Domnului. Atâta timp cât rămânem în Scriptură, cât rămânem în El, încercăm și ne dăm toate silințele să trăim frumos, ne dăm toate silințele să ne iubim soțiile și ca să fim binecuvântați de Dumnezeu. Dumnezeu să fie slăvit la locul acesta, El să ne binecuvinteze pe toți. Odată cu asta să binecuvinteze mirii, să-i ajute să rămână statornici, să rămână la îndemâna lui Dumnezeu, să rămână lângă El, întotdeauna lângă Dumnezeu și orice va avea trebuință să șeară de la El. Dumnezeu să-i binecuvinteze și să ne binecuvinteze pe toți. Amin. A fost cuvinte minunate, așa după cum am auzit cu toții. Nimic de spus, dar nu știu cât de minunate a fost pentru tinerii căsătoriți, dacă ei au înregistrat ceva. Noi sigur, care am fost alături, am înregistrat toate aceste cuvinte pe care Dumnezeu ne-a dat în dimineața aceasta și am pus la inimă și de aceea vreau să atenționez că pentru ei important a fost ceea ce a fost, dar important este și ceea ce va urma de acum înainte. De aceea ne ridicăm în picioare și intrăm în slujba pe care trebuie făcută. Și vreau să le pun următoarele întrebări tinerilor căsătoriți. Frate Emanuel, te întreb înaintea martorilor lui Dumnezeu, care sunt în cer, și a martorilor de pământ, din dragoste și nesilit de nimeni în căsătorie pe Persida? Da. Dumnezeu să te binecuvinteze. Sora Persida, te întreb înaintea martorilor din cer și înaintea martorilor de pe pământ, din dragoste și nesilită de nimeni ei în căsătorie pe Emanuel? Dumnezeu să vă binecuvinteze. Nu s-a auzit. Nu s-a auzit. Dacă răspunsul lor a fost da, vreau să le pun câteva întrebări. În urma răspunsului da. Manuel, ție spun prima dată întrebarea. Persida, așa cum s-a predicat cuvântul, cât ai fost de atent, nu știu, și așa cum s-a citit cuvântul, Persida, ți s-a părut ajutorul cel mai potrivit. Și așa cum amintea frații, oricine ai vedea în lumea aceasta, nu ți-ar părea mai frumoasă decât ea sau mai plăcută decât ea. Este adevărat lucrul acesta. Dar vreau să spun o întrebare. Persida, cu timpul, așa cum amintea și fratele Costel, dacă ai fost atent, Persida cu timpul se va, în urma nașterilor de copii, și eu când m-am căsătorit prima dată cu soția, nu cred că era mai plină Valerica, probabil poate era un pic mai slăbuță, nu știu exact sigur, dar acum dacă vă uitați la ea, nu mai este tot la fel. În urma copiilor, Persida se va îngrășa, îi va apărea riduri, așa cum spunea fratele Costel. Nu va mai fi atât de frumoasă, atât de plăcută cum ți se pare astăzi. O vei iubi tot așa și atunci? Da, tot viața. Dumnezeu să te binecuvinteze. Sora Persida, aceeași întrebare ți-o pun și ție. Probabil cel mai chipeș om care l-ai întâlnit în viața ta, ți s-a părut Manuel. Și este, nimic de spus.
Dar ține cont că cu timpul Manuel va face burtă. Așa după cum văd că aproape tot neamul lui așa. Nu va rămâne atât de chipeș așa cum este acum. Îi va apărea riduri, va păși mai încet, se va mișca mai încet. Îl vei iubi până la sfârșit tot atât de mult cum îl iubești acum? Da. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă așa stau lucrurile, vă rog să repetați după mine. Eu fără microfon și ei cu microfon. Nu, lasă microfon și tu unul și... Nu, pentru că vreau să răspund amândoi. Da. Deci, același răspuns să aibă amândoi. Repetați după mine. Poți să se mute munții. Poți să se munte munții. Poți să se clatine dealurile. Poți să se clatine dealurile. Dar dragostea mea de la tine Dar dragostea mea de la tine nu se va muta. nu se va muta. Și legământul meu de pace nu se va clătina. Și legământul meu de pace nu se va clătina. Acum, încă o juruință pe care o găsim în Rut, așa cum amintea și frații înainte de mine. Am avut un plan aici. Da. Poți să spui tu întrebarea. Poți să pui tu. Treci în față aici. Da, treci în față. Spuneți-vă mie amândoi. Încotro vei merge tu, Încotro vei merge tu, voi merge și eu. voi merge și eu. Unde vei locui tu, Unde vei locui tu, voi locui și eu. voi locui și eu. Poporul tău va fi poporul meu Poporul tău va fi și poporul meu. și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Unde vei muri tu, Unde vei muri tu, voi muri și eu voi muri și eu. și voi fi îngropat acolo. Și voi fi îngropat acolo. Facă-mi Domnul ce o vrea, Facă-mi Domnul ce o vrea, dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. Amin. Vedem într-adevăr o căsătorie destul de frumoasă, așa cum îi se pare nouă, probabil, poate la toți. Totuși, în căsătoria asta avem un mic incident, să știți, pe care mi-l asum, incidentul. Nu mi-l asum pentru că sunt încăpățânat, pentru că știu. Incidentul este în felul următor. Mirele și-a uitat certificatul de căsătorie acasă. Asta știu. Deci mi-l asum, pentru că știu că sunt căsătoriți legitim. L-arătați acolo la masă. O a doua problemă pe care de regulă era în biserica noastră, mireasa trebuia să aibă un certificat medico-legal. La fel mi-o asum și asta. Nu din căpățânare, nu pentru că dacă cineva are reproșuri, poate să-i facă, nu mă deranjează problema asta, dar eu am toată încrederea, până la vârsta de aproape 22 de ani, Persida este așa cum Dumnezeu a creat-o. Deci nu o spun din căpățânare, nu o spun pentru că doar păstoresc biserica și o fac doar pentru ea personal, ci am toată încrederea și cred lucrul acesta. De aceea ne punem pe genunchi, vă puneți pe genunchi de fapt și vom cere binecuvântarea lui Dumnezeu peste familia aceasta. Părinte scump și drag, suntem înaintea Ta cu acest mire, Doamne, și cu această mireasă. Suntem înaintea Ta cu această micuță familie, cu această tânără familie, Doamne. O, Doamne, Te rog să binecuvintezi pe Emanuel, Doamne. Dumnezeul oștirilor, fă să se vadă că e binecuvântat de Tine, Doamne.
Fă să vadă omenirea că e binecuvântat de Tine, Doamne. Doamne, binecuvintează la plecare și la venire, Doamne. Doamne, nu-L lăsa să alerge în zadar, Te rugăm frumos. Fii cu El, Doamne. Doamne, fii cu El în hotărârile Lui pe care le va lua, Doamne, Te rog frumos. Doamne, nu-L părăsi pe Emanuel niciodată, Doamne, Te rugăm frumos. Dacă totuși a gândit să facă legământ cu Tine și să se căsătorească, Doamne, fii cu el, Doamne, fii funia împletită în trei în corturile lor. Lasă înțelegere în cortul lui, Doamne, Te rog frumos. Dumnezeul oștirilor, binecuvântă-i sămânța lui Emanuel, Doamne. Dacă este voia Ta, fă să aibă copii, Doamne, Te rugăm frumos. Ocupă-te de el, Doamne, ocupă-te de cortul lui, ocupă-te de familia aceasta, Doamne. Lasă cele trebuincioase, Te rugăm frumos, nu lăsa să ducă lipsă de nimic, Doamne. Ocupă-te de el, Dumnezeul oștirilor, Te rog frumos. Doamne, Te mai rog frumos să Te ocupi și de Persida, Doamne. Să o iei în brațul Tău, Doamne, să-i binecuvânți pânteșele ei. Dacă este voia Ta, fă să aibă copii, Doamne. Dumnezeul oștirilor, ocupă-te și fă să aibă o viață frumoasă, Doamne. Fă ca viața lor să fie trăită împreună cu Tine, Doamne. Doamne, nu lipsi niciodată din corturile lor, Te rog frumos. Fă să se vadă că Persida e binecuvântată de Tine, Doamne. Dumnezeul oștirilor, ocupă-te de ei personal, Doamne. Ocupă-te și lasă tot ce are nevoie, Doamne. Nu te depărta niciodată, Doamne. Întotdeauna unde vor pleca, fă să plece cu Tine și să se întoarcă cu Tine, Doamne. Fă ca binecuvântarea Ta să rămână în corturile lor, în familia lor, Doamne, Te rugăm frumos. Îți mulțumesc pentru Emanuel și pentru Persida, Doamne, în veci să fii slăvit. Amin. Înaintea ochilor Tăi este totul gol și descoperit, Doamne. Astăzi venim înaintea Ta cu această familie tânără, Doamne, și care Te rugăm din adâncul inimii să o iei în carul Tău de biruință, Doamne. Dacă peste ei va veni valuri, Doamne, dacă peste ei va veni încercări, Te rog din adâncul inimii să-i scoți biruitori, Doamne. Doamne, binecuvântează pe Persida cu mulți copii, Doamne. Te rog să-i dai o viață sănătoasă, Doamne. Fă ca frica și ca temerea de Tine să o soțească la orice pas. Amin. Pune numele Tău peste ea, peste locul în care va locui, peste biserica în care va merge, peste casa în care va locui. Pune numele Tău peste ei, Doamne. Te rog din adâncul inimii, Doamne, că Te rog și pentru Emanuel. Fă-l un om sănătos în credință, Doamne. Dă-i o minte sănătoasă și ajută-l întotdeauna, Doamne, să Te întrebe pe Tine cu privire la viața lui, cu privire la mersul lui, cu privire la hotărârile pe care le va lua. Te rog să fii sprijin, să fii ajutor și ocrotitor pentru această tânără familie. Pentru toate aceste lucruri le-am cerut în numele Fiului lui Dumnezeu, al Domnului Iisus, și credem că ne vei asculta. Pentru că nu ne-am rugat înaintea unui om, și ne-am rugat înaintea Fiului lui Dumnezeu, în care primim ajutor, care primim izbăvire și răspuns. A Ta să fie toată slava, toată cinstea și onoarea în veci. Amin. Amin. Doamne, doresc să-i încredințez în mâna Ta și în brațul Tău, pentru că numai în brațul Tău poate fi ocrotit. Te rog în numele scumpului Tău Fiu, prin puterea Duhului Sfânt. Amin. Amin. Ridicați. Gata. Vă prezentăm cea mai nouă familie din Biserica Slobozia, Biserica Slobozia Gârceni și Biserica din Liț, pentru că ei sigur va merge la Biserica din Liț. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Cei care au dubii, atât la certificatul de căsătorie, îl vom prezenta acolo la masă. Acum mai am un anunț. Fratele Ion, am un anunț pentru toți frații care cred că ne iubește și vrea să simtă cu noi. Nu ne interesează banii, pe cât ne interesează doar prezența. Deci nu ne interesează banii, ci ne interesează doar prezența. Prin asta vă veți demonstra că într-adevăr ne susțineți. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Plecarea
va fi la ora, cred că în jur de 1 jumătate, probabil, sau până în ora 2, cel târziu, înspre Ivănești. Este un restaurant acolo, la 5 sau nu știu câțiva kilometri de Laza, mai încolo. Cei care ați fost în zonă, probabil cunoașteți zona. Deci cum ajungem la Vaslui, la Rond, facem la dreapta spre Laza și acolo după Laza mai sunt vreo 5 km, probabil până la restaurant. Nobles Poinești, la Poinești. La Poienești. Restaurantul e pe dreapta, e destul de mare. Cei care doresc, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Bine ar fi care mergem să mergem împreună. Dar dacă alții nu pot și vor mai târziu, poate să o facă. Repet încă o dată, deci nu ne interesează neapărat banii, ci ne interesează doar prezența dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă credeți, repet, dacă credeți că am lipsit de la o căsătorie făcută legal, s-a lipsit și dumneavoastră. Dacă n-a lipsit de la nicio căsătorie, n-aveți voie de lipsă. Dar nu e obligatoriu. Totul să se facă din dragoste cu dragoste. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Fratele Ion. Transportul mai vedem, mai găsim, mai cuplăm, mai vedem. Bravo, Adam, bravo, Adam. Care e unul? Fratele Ion. Am și eu un anunț, un scurt anunț, da. Săptămâna care vine, băiatul meu și cu fata lui Iona Neti se va căsători. Dacă se poate veniți cu mine, Domnul să vă binecuvânteze. Mare plăcere, cu mare plăcere. Da, la mine acasă. Acum nu e civil, da. Da, și nu Tănaglea, frate. Păi da, și nu Tănaglea, deci cum nu e civil, e aici și nu Tănaglea, ca să... Costel, i-a spus ca să înțeleagă Costel. Da? Vă mulțumesc, Domnul să vă binecuvânteze. Ne ridicăm să mulțumim Domnului pentru toată slujba de azi. Mulțumim Tatăl nostru. Rugați-vă. Mulțumim și te slăvim că găseată din minunată numele Lui Iisus. Vreau să ne întărește credință, Doamne, și nădejde, Doamne. Ne ținem de poarta până tu vei binecuvântează poporul, biserica, binecuvântează acești tineri, acești mici, binecuvântează familiile noastre, să rog să rămâi pacea noastră, să rămâi Dumnezeul nostru, să păzitorul nostru, Tată din cer. La dezbărțire, când mă pleca la corturile noastre, ceva să merg și noi să fie cântată pe Domnul Iisus, Dumnezeu până de să fie. Am o rugăminte să mai așteptăm puțin până ea să miri afară. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nu mai pic să aducă mașina în față. Da. Așteptați, mai așteaptă leac, până să aduc mașina. Da, dar puteți ieși după aia dacă se îmbăzește, nu mai puteți. Da, ieși afară. Hai, așteptați acolo afară. Da. Vă băgați în cameră. Da. Așa, credibil muzică. A? Nu pot, trebuie să zâmbesc, trebuie să fiu... Stați așa. Dați-vă. Dați-vă. Ține-o, țineți-o cu faci mai de glot, vă rog. Stai așa, stai un pic, să te ridice. Asta, partea asta, important să o băgați, așa. Și la ușa aici să îi ridicați de așa. Uite așa, uite așa, ține eu, dacă nu se vede. Uite, nu se vede. Nu vă se vede. Trebuie să ții ea. Așa, Cristina, așa. Dă-te, dă-te. Ridică-o în sus. Dar unde se va putea? La o venit sau?
Nu am zis nimic pe Vasile, am zis așa. Am spus așa, ți-am spus de ieri că așa faci Vasile. Nu mă mergi cu Vasile. Hai, unde intri? Care mașină? Am spus să așteptăm un minut, două. Care mașină? Hai, fai loc. Hai, fai loc, coleg, fai loc.